Fie că ne place sau nu, trăim o mare parte din viață conectați la lumea digitală. Socializăm, căutăm informații, ne distrăm, comunicăm și lăsăm zi de zi în urma noastră amprente digitale. Viețile noastre sunt influențate de ceea ce se întâmplă în lumea digitală și de felul în care folosim media. E un tip de interacțiune pentru care școala ne-a pregătit prea puțin sau deloc. Influencer, manipulare, propagandă, drepturi digitale sunt concepte, teme și idei prea puțin predate în școli. La Amprenta Digitală vorbesc despre toate aceste lucruri Nicoleta Fotiade, specialistă în comunicare și educație media, și Anca Velicu, cercetătoare în domeniul sociologiei media și trainer. Într-un podcast de educație media care se adresează tinerilor, părinților și profesorilor. Redirecționează 3,5% din impozitul pe venit către MediaWise. Intră pe platforma redirecționează.ro, caută asociația MediaWise Society, completează formularul cu datele tale și semnează digital. Pe tine nu te costă nimic în plus, iar noi putem să facem educație media în numele tău. Bun găsit la Amprenta Digitală, un podcast de educație media găzduit de MediaWise Society și susținut de Institutul Francez. Suntem Nicoleta Fotiade și Anca Velicu și odată la 2 săptămâni vă propunem să vorbim despre interacțiunea noastră zilnică cu media și cum ne influențează ele viața. Anca, astăzi ne propusesem să vorbim despre teoriile conspirației, dar am decis să amânăm acea discuție pentru că, între timp, în spațiul public românesc, mai ales în cel online, a izbucnit o întreagă controversă în jurul unei melodii lansate de cântăreața Erika Isaac, chiar de ziua de Sfântul Valentin. Și nu puteam să nu luăm în seamă acest eveniment, căci ne oferă un bun prilej să discutăm despre cum, uneori, diverse produse ale culturii pop, să le zicem, aduc în prim plan subiecte sensibile, dar importante pentru societate, și uneori aceste conținuturi, sau mai bine zis forma lor, declanșează emoții puternice și dezbatere aprinse, așa cum s-a întâmplat și cu melodia Erika Isaac. Melodia se numește Macarena și vorbește despre cum este percepută femeia de către bărbați sau de o anumită categorie de bărbați în societatea noastră. Vorbește despre violența împotriva femeii, despre blamarea victimelor agresiunilor și mai vorbește despre libertatea femeii de a fi ea însăși. Hai să ascultăm un scurt fragment din melodie. S-a trezit Mirel din turnul măgurele să ne facă educație fără. Voi aveți probleme care cu silicoane sau toți sunt prostituate. Alea care n-au de ce nu au că sunt prea plate. Cu rumare ți-ți cum să cânti. Interesant, nu? Opiniile, cum spuneam, au fost foarte împărțite, foarte polarizate, de la interpretarea melodiei ca un manifest și până la critica versurilor, pentru că ceea ce a deranjat și a generat un potop de comentarii și analize și discuții online a fost limbajul folosit de Erika, care este unul licențios, am văzut. Și practic nu se cade pentru o fată să vorbească așa. Și apoi, cumva în completare, au venit și discuțiile despre videoclip, dar despre asta vom vorbi puțin mai încolo. Mărturisesc că am citit întâi mai multe comentarii pe Facebook despre asta și de-abia după aceea am ajuns la melodie. Da, și cu video, pentru că este unul dintre elementele importante aici, limbajul vizual care însoțește melodia. Așa cum spuneai, poziționările explicite din spațiu public au fost mai ales pe două direcții. Piesa a fost îmbrățișată pentru mesajul militant al ei, pentru ideea că dezvăluie toată acea agresivitate și violență din societate căreia femeia îi este subiect, dezvăluie stereotipurile de gen, dezvăluie valorile societății patriarhale și repoziționează femeia și bărbatul. Acest mod de valorizare a venit mai ales din partea unui public sofisticat, unui public liberal, progresist. Pe de cealaltă parte, un public conservator s-a legat, așa cum ai spus, de limbajul licențios
spunând că nu este ok să ai un limbaj atât de dur și vulgar. Dincolo de asta, discuția de fapt era între două poziționări ideologice diferite, conservatorii versus liberali, și între modul în care concepi cultura înaltă versus cultura populară, pentru că, de fapt, discuțiile foarte repede au alunecat la copiii și tinerii nu mai citesc și lucruri de tipul ăsta. Refrenul este clasist, mesajul putea să fie transmis altfel, melodia e plictisitoare și de proastă calitate, nu? Sunt foarte multe niveluri la care am putea să discutăm despre această melodie și ar putea să fie analizată. Bănuiesc că ascultătorii noștri au o așteptare legată din perspectiva educației media, cum putem să vorbim despre melodie. Din perspectiva educației media, mie mi se pare că această melodie poate constitui la un moment dat material didactic ca produs al culturii pop cu care tinerii interacționează. Vreau să rămânem puțin la discuția despre cultura pop și cum este ea percepută în relație cu cultura înaltă, că ai început deja discuția asta. Și există acest profesor la Universitatea din Sunderland, din Marea Britanie, îl cheamă John Story, care a scris o carte despre cultură populară, se numește în engleză Cultural Theory and Popular Culture, a fost publicată în 2009. Și în cartea asta, Story propune 6 moduri de a defini cultura populară. Eu mă voi opri la a doua definiție, pentru că este relevantă pentru discuția noastră de astăzi. Și spune, cultura pop este cultura care rămâne după ce am decis ce este cultura înaltă. Și în această definiție, cultura pop, practic, este construită, cum spuneam, în opoziție cu cultura înaltă, o cultură elitistă, care include de obicei o judecată de valoare, și, sigur, este definită printr-o formă de rafinament, de eleganță, de complexitate. Practic, faptul că e dificilă și trebuie să ai disponibilitate și un anumit grad de educație să o poți înțelege, îi oferă un statut exclusiv de cultură înaltă, da? Și atunci, cultura populară, în opoziție cu acest tip de cultură înaltă, vine cumva, este la îndemâna celor obișnuiți, dintre muritori și cumva este disprețuită ca un produs. Produsele culturii populare sunt disprețuite și considerate violente, vulgare și stupide, așa cum s-a întâmplat chiar și cu melodia Macarena. Am văzut foarte multe critici puse fix în acest cadru. Cultură, ai spus mai devreme, copiii noștri nu mai citesc cărți, se uită la Macarena. Cum ți se pare poziționarea asta? Ne ajută la ceva? Este constructivă? Întâmplător sau neîntâmplător, această melodie chiar este transmisă într-un mod oarecum violent, adică este asumat un limbaj violent și care este ostentativ pentru a-și auzi vocea. Aș spune că într-o anumită situație în care anumite voci sunt absente din societate, impunerea lor se face uneori agresiv. Și așa putem să mergem în anii 60, 50-60, când vocile persoanelor de culoare în America erau clamate foarte vocal și poate uneori unii susțineau că era agresiv. Și înainte de asta femeile care își cereau dreptul la vot? Exact, avem sufragetele, avem persoanele LGBTQ care își cer din nou drepturile. Conservatorii, o parte din public spun ok, e prea agresiv. Altfel nu sunt auziți. Apropo de asta, am ascultat un interviu chiar cu Erica Isaac zilele trecute și a fost întrebată de ce limbajul licențios. Și a dat un răspuns care mi s-a părut foarte ok și foarte la mintea cocoșului. Și a spus, o victimă a violenței fizice devine agresivă verbal. Nu te poți aștepta ca o victimă să vorbească în termeni politicoși despre experiența ei. Și atunci ea cumva s-a gândit că această melodie s-ar suprapune vocii victimelor. Ceea ce are sens, într-un fel, nu? Da, are sens. Putem
retrospectiv să analizăm și să punem puțin mai mult în intenții decât a fost inițial. Ce mi s-ar părea mie foarte interesant este dacă acel mesaj manifest al cântecului este perceput așa de către tineri. Pentru că, da, după cum spuneam la început, dezbaterea pe Facebook și în alte pe alte platforme de socializare a fost preluată și propagată de un public destul de sofisticat, care a spus e nevoie la nivel de societate de așa ceva. Dar tinerii cărora li se adresa această melodie, tinerele și tinerii, au simțit într-adevăr o demascare a acelei violențe și o repunere în discuție a statutului femeii, pentru că ceea ce o face singulară sau, mă rog, destul de minoritară pe această melodie este că se opune unei întregi tradiții de muzică românească și nu numai, care obiectifică femeia, care promovează valorile patriarhale. Chiar Erica era foarte impresionată de faptul că radiourile i-au cerut o variantă cenzurată a melodiei ca să poată să o pună să o dea pe post și era foarte surprinsă de chestia asta, nu s-a așteptat. După părerea ei, majoritatea melodiilor pe posturile de radio asta fac. Sunt melodii superficiale care obiectifică corpul femeii și nu neapărat melodii manifest, cum a fost interpretată melodia ei. Apropo de tineri și de reacțiile lor, noi am fost expuse totuși la discursul unei anumite categorii, pentru că ăștia sunt prietenii noștri probabil pe social media, asta a ieșit în media mainstream și noi asta am văzut. Nu prea suntem expuse la canalele și la discuțiile tinerilor online, eu cel puțin nu sunt. Și atunci nu-mi dau seama în ce măsură, dar vreau să cred că au existat discuții și, sigur, nu știu în ce fel, cum s-au desfășurat aceste discuții, dacă au fost la fel de polarizate ca cele pe care le-am văzut eu în partea cealaltă. Tocmai de aceea mi se pare foarte interesant de a discuta genul acesta de materiale cu tinerii într-un mod mai structurat, sistematic, dacă vrei, și o poți face într-o formă care să-i ajute să înțeleagă un pic cum funcționează produsele culturii pop, ce putem înțelege din povestea asta, nu? Până la urmă, sunt produse ale culturii pop care avansează subiecte importante de discuție, avansează subiecte controversate, tabu, sensibile, precum drepturile omului sau rasismul, sau sunt alte produse ale culturii populare care le promovează stereotipuri de gen, promovează un discurs problematic. Și atunci, cumva, materialele culturii pop, după părerea mea, ar trebui să facă parte din educația copiilor, a tinerilor, tocmai ca să îi ajutăm să facă distincția, să înțeleagă cum apar lucrurile astea. Ei oricum sunt expuși la lucrurile astea și i-ar ajuta să aibă aceste abilități de a analiza, de a evalua produsele culturii pop din perspectiva asta, nu? Da, aș spune aici că pentru foarte mulți ani, cel puțin pe vremea mea, cum se spune, tot ceea ce însemna analiză vizuală, analiză de text, analiză literară, analiză semantică, analiză logică, se făcea pe texte clasice, astfel încât exista o ruptură în mentalul nostru că acele instrumente pe care, sau în mentalul unora, că acele instrumente pe care școala ni le oferă au vreo utilitate dincolo de a citi Mara sau Ion al lui Rebreanu. Ori modul de a baleia și de a arăta că instrumentele ca atare de analiză, a întrebat ce a vrut să spună poetul, care este autorul, care este mesajul transmis, cu ce mijloace retorice, inclusiv limbajul licențios, sunt transmise lucrurile alea, și toate întrebările pe care le punem la analiză de text, arăți că acele instrumente îți vor folosi și dincolo de bacalaureat. Este un mare câștig și un pas pe care de multe ori școala nu îl face. Da. Mi-am amintit de ce spunea René Hobbes legat de subiectul ăsta de
folosirea culturii pop în educație, spunea că indiferent de ce atitudine avem noi față de cultura pop, mai mult sau mai puțin elitistă, nu? De fapt, indiferent dacă suntem suspicioși sau entuziaști despre asta, cultura pop face parte din viața elevilor și dacă vrem să construim punți între ceea ce se întâmplă în școală și ceea ce se întâmplă în viață, trebuie să găsim un loc în programă pentru a vorbi despre cultura pop. Și citez acum din René Hobbes, pe cât de mult ar trebui să sărbătorim ceea ce iubesc elevii, pe atât de mult trebuie să ne implicăm cu ei în ceea ce găsesc problematic și deranjant. Și asta face parte din cultura populară. O pauză mică, să spunem și ascultătorilor noștri că René Hobbes este un nume în domeniul educației media, este un profesor universitar din America care s-a dedicat acestui domeniu și suntem fericiți că este și în Consiliul de consultanță al MediaWise Society și o avem între noi de multe ori. Mersi mult pentru asta, da, așa e. Dincolo de lucrurile astea, aș vrea să zic puțin, ai început prin a defini cultura pop, aș vrea să spun că dezbaterea și studiul culturii pop a apărut la un moment dat atunci când a fost pusă problema să întoarcem întrebarea ce face media din oameni și cercetătorii care au, mai ales școala culturală de la Birmingham, a spus ar trebui de fapt să întrebăm ce fac oamenii, utilizatorii din media, cum înțeleg ei mesajul și au arătat că de multe ori seriale sau filme care puteau să fie considerate de o foarte proastă calitate sau care promovau un mesaj foarte conformist și problematic, de fapt erau privite critic de către audiență care știa să se raporteze. Ulterior s-a vorbit și despre această posibilitate ca în cultura populară, într-o cultură pe care o consumăm mult mai mult decât pe cea clasică, poate mulți dintre noi, pot fi transmise și mesaje valoroase pentru societate. Deci, cumva, cele două nu se exclud, cele două pot să trăiască împreună. Și de multe ori granița dintre cele două este foarte fină. Exact. Și partea a doua și foarte importantă este că de foarte multe ori, așa cum ai spus că granița este fină, nu numai atâta. Se poate transforma printr-o meta-receptare, receptarea unui produs de cultură pop și teoretiza. Și îți dau un exemplu, cred că l-am mai dat, oricum nu mi este foarte drag, este vorba de Elena Le Garçon, un serial care era prin anii 90-2000, ceva de genul. Și băieți. Elena și băieții, da, a fost un serial la televiziunea română. Era gen Friends, să zicem, doar că era în spațiu francez. Promova un tip de feminitate destul de clasică și a fost o cercetătoare din Franța care a vrut să vadă cum este receptat, pentru că se spunea că se adresează doar fetițelor de 12-13 ani din clasă inferioară. Și a descoperit că la Sciences Po, una dintre marile universități franceze, era o tablă pe care erau zilnic trecute știri de la Elena Le Garçon. Deci, acei studenți o receptau acel serial într-un meta-discurs, tocmai devoalând toate stereotipurile pe care serialul le făcea. Ceea ce avem și în spațiul românesc când Andrei Pleșu a vorbit despre faptul că da, se uită la Las Fierbinți și îi se pare că este o frescă a societății românești foarte bune. Deci aș vrea să nu rămânem într-o paradigmă dihotomică, pe de o parte avem cultura înaltă și pe de altă parte cultura populară, ci să vedem că problema este la noi, la receptor și modul în care receptăm. Eu pot să înțeleg frustrarea asta că nu vorbim destul despre cărți și despre nu încurajăm destul copiii și tinerii să citească. Sunt de acord cu lucrul ăsta, dar la fel de bine sunt de acord cu lucrul că învățăm din orice. Clar. Și în același timp sunt oameni care, uite,
preferă să nu citească, dar învață din alte și alte situații. Și atunci nu poți să categorisești oamenii în inculți și culți doar pentru că au citit sau nu au citit anumite cărți, mai degrabă cărți ale literaturii clasice de referință. Și, practic, educația media vine cumva în completarea acestei discuții și spune noi lucrăm cu materiale familiare copiilor și tinerilor, pentru că cu ele iau contact zi de zi, multe ore pe zi, și este important ca acești copii și acești tineri să înțeleagă cum sunt produse lucrurile astea, ce ideologii sunt în spatele lor sau sunt transmise prin intermediul lor, ce ideologii, ce idei problematice promovează, cum le interiorizăm și cum acționăm în funcție de ceea ce vedem. Sunt lucruri importante care te duc la nivel de cetățean deja. Corect. Și apropo de metalimbaj și de exemplul tău cu Elenele Garso, mă întorc un pic la Macarena și la ideea de cum am putea să ne uităm la această melodie și să învățăm ceva de acolo. Și atunci putem împărți această analiză în trei niveluri. Una, ne putem uita la autor, după aceea ne putem uita, desigur, la text și după aceea ne putem uita la limbajul vizual, dacă vrei, ca să mergem către videoclip. Și înainte de a face asta, mi-am adus aminte de un interviu publicat astă vară în contextul concertului Gheboasă la Antold, care, iarăși, o situație care a suscitat foarte multe discuții online despre indecența limbajului. Un muzicolog, se numește Marin Bălașa. Și ce mi-a atras atenția la interviul ăsta a fost ce a spus el despre relația dintre text și melodie. Pentru că tindem, când noi adulții, de la nivelul nostru superior de judecată de valoare, zicem, aceste texte îi afectează pe tineri într-un anume fel și vor avea un anume comportament după ce... Omul ăsta spune, în primul rând, când m-am uitat la clipul filmat la Antold, am văzut acolo o atmosferă de spectacol. Am văzut un show de stadion, muzică, atmosferă. Uite, citesc din ce a spus omul ăsta. În show de stadion, muzica și atmosfera plus experiența de moment a publicului sunt de maximă importanță. Faptul că un tinerel cu pustul gol, foarte erogen expus, spune și niște vorbe, oricare ar fi acestea, contează mult mai puțin decât efectul pe care îl declanșează zbenguiala propriei persoane. Facem o greșeală foarte mare atunci când despărțim textul de muzică la un eveniment, ignorând și elementul de spectacol vizual. Evenimentul ține de extaz, de transă, de oamenii care caută și încearcă o experiență psihomotoră. Sigur, el vorbea de un moment de spectacol live, în direct. Aici vorbim de o melodie publicată online și efectele pe care le are asupra ascultătorilor. Dar mi se pare importantă relația asta despre care vorbește el între text, muzică și imagine. Aș spune puțin mai larg text, muzică și contextul de receptare. Și contextul, exact. Pentru că contextul social în care ești la eveniment și toată atmosfera aia îți dă un anumit tip de receptare, contextul singur în fața ecranului în care vezi videoclipul îți dă altă receptare, iar dacă doar asculți melodia și nu ai nimic de tipul ăsta, îți dă altă receptare. De altfel, în orele noastre de educație media folosim mai întâi analiza de text, îi spunem noi, care presupune, ce spuneam mai devreme, să ne uităm la felul cum este limbajul, la felul cum este creată atmosfera, cum sunt... dacă vrei, reprezentate anumite simboluri, anumite convenții, ideologii și așa mai departe, și apoi, la final, ne uităm și la contextul de producție sau la contextul de receptare al mesajului respectiv, pentru că el influențează foarte mult. De altfel, asta facem mult la orele despre propagandă, pentru că acolo votăm mesajul propagandei și stabilim în ce măsură acest mesaj este nociv sau benefic.
și de fiecare dată voturile diferă și diferă foarte mult în funcție de background-ul fiecărui participant la vot, dar în momentul în care facem și analiza de context a mesajului, care aduce informații suplimentare, cele mai multe ori votul se schimbă. De aceea contextualizarea este o practică pe care noi o aducem în discuție frecvent în orele noastre de educație media. Mă întorc din nou la Macarena și apropo de autor, un test foarte interesant pe care îl mai facem apropo de reprezentări și de cine vine cu un mesaj anume, utilizăm ceea ce se numește testul de comutare, adică ne imaginăm cum s-ar schimba sensul acelui mesaj dacă un anumit element al textului, care poate fi text citit, scris, audiovizual, s-ar modifica. De tipul dacă albă ca zăpada ar fi băiat când a ajuns la casa piticilor, s-ar mai fi apucat el să facă curățenie în toată casa sau nu? Iar în cazul nostru, dacă autorul versurilor ar fi un bărbat pe nume Eric și nu Erica, ar mai fi contat atât de mult limbajul licențios și s-ar mai fi discutat atât de mult despre limbajul licențios al melodiei? Astea sunt, nu o să răspundem la această întrebare, desigur, acum, dar sunt întrebări care ne ajută pe noi, receptorii, să zicem, consumatorii de mesaje media, să ne punem probleme. De ce? Să vedem construcția socială. Să vedem construcția socială. Din de spatele textului respectiv și din spatele receptării textului respectiv. Ce sunt învățați băieții de mici? Ce sunt învățate fetele de mici? Care sunt rolurile sociale care sunt acceptabile, limbajul social pe care îl acceptăm din partea unei fete sau din partea unui băiat. De altfel, în versurile Ericăi vorbește explicit despre asta. Exact. Apoi, dacă ne uităm la limbajul vizual, nu? Ne uităm, pentru început ne uităm să vedem ce se vede acolo și încercăm să descriem elementele care construiesc acele imagini. După aceea încercăm să vedem cum au fost obținute anumite efecte, cum este îmbrăcat mesajul și spuneam mai devreme că relația în audiovizual, relația dintre discurs și sunet și imagine contează foarte mult și abia apoi, după ce am deconstruit un pic mesajul din aceste două perspective, putem să trecem la nivelul de interpretare al simbolurilor și al convențiilor din acel text, să-i spunem, text media. Putem să ne dăm cu părerea și să identificăm anumite valori sau ideologii prezente acolo. Ceea ce mie mi s-a părut că s-a întâmplat, cumva cei care au scris pe conturile lor de social media sau în diverse articole despre videoclip și despre melodie, mi s-a părut că au sărit direct la interpretare și la a-și da cu părerea, cumva sărind ceilalți doi pași de înțelegere a mesajului. Am avut senzația asta în câteva situații. N-a fost neapărat... Dar, pe de altă parte, am văzut o postare a lui Sorin Cucerai, apropo de limbajul vizual. El a făcut o interpretare a simbolurilor prezente care mi s-a părut interesantă și cred că ai văzut-o și tu. Da. Și mulți alții. El vorbește acolo el a văzut în povestea cu cozile împletite foarte lungi pe care le are Erica sper că cei care ne ascultă au văzut deja videoclipul, care o transformă într-o marionetă. Lanțurile, da, așa interpretează Sorin chestia asta. Spune așa, cozile sunt practic sfori pe care le trag alții și părul lung împletit și marioneta sunt simboluri puternice ale obligației femeilor și în particular a tinerelor femei la conformism și ale lipsei autonomiei. Iată niște idei și niște valori atât de puternice într-un videoclip considerat, cultură pop, superficial, licențios. Interesant, nu? După aceea el mai identifică păpușa gonflabilă mama, femeia, zice el, vacă de prăsilă și obiect sexual, și apoi matriarha, cea care tronează deasupra corpurilor tinerilor femei și care are grijă ca ele să continue să-și împletească părul, adică, între ghilimele, să păstreze rânduiala.
o referință directă la rolul femeilor în menținerea patriarhatului. Și mă rog, nu merg, că e o interpretare mai lungă, dar interesant, știi, să vezi cum spuneam, o melodie considerată plictisitoare, superficială și așa, a putut genera... Plictisitoare în mod cer n-a fost considerată. Cred că mai degrabă... Sau au fost Am văzut și astfel de... Eu văzusem doar critici legate de vulgaritate, violență și... Mi s-ar părea un exercițiu interesant pentru cine nu a urmărit lucrul ăsta, să urmărească doar videoclipul fără muzică, muzica fără videoclip, invers și să vedem. Pentru că, într-adevăr, și mie mi s-a părut că videoclipul este deosebit. E acea interpretare din perspectiva simbolurilor și a miturilor femei, rolurilor femei în societate patriarhală pe care o face Cucerai. Pe de altă parte, însă, mi se pare de o sensibilitate foarte mare videoclipul, expunerea nudității blurate a cântăreței. Nu mi se pare deloc că este în zona erotică, ci este, după mine, într-o zonă a vulnerabilității femeii. Imaginea acelei păpuși gonflabile care este spartă vorbește foarte mult și despre cadavrele pe care le întâlnim în media și cumva mi-a adus aminte de protestele centrelor Filia și altor centre care vorbesc și sunt foarte active pentru a denunța violența împotriva femeilor. Și atunci chiar acea pânză de silicon, ca să zic așa, de unde siliconul este tot timpul în mentalul masculin un mod de a tuna, nu-i așa, femeia și de a o face cât mai apetisantă sexual. Acel silicon, de fapt, în cazul videoclipului, pe care îmbracă total femeia, o face un obiect. Deci sunt foarte multe niveluri la care se poate vorbi și analiza acel videoclip și analiza care sunt conotațiile fiecarei imagini. Te ascultam și zâmbeam pentru că a fost foarte interesant să-ți ascult interpretarea și să-mi dau seama cât de mult contează background-ul fiecăruia în receptarea unui mesaj, pentru că în timp ce spuneai asta, mi-am amintit că am citit, sau a fost chiar în interviu cu Erica, a fost întrebată pe social media, probabil că cel care a filmat videoclipul a fost foarte fericit cu atâtea fete goale pe lângă el. Știi? Contează foarte mult... Deci tu ai interpretat într-un fel, altcineva a văzut cu totul și cu totul altceva și răspunsul Ericăi a fost foarte bun. A spus, pare rău să te dezamăgesc, că n-a fost goliciune completă și oricum cel care a filmat este un profesionist care s-a concentrat pe a obține un produs de calitate și nu l-a trigăruit cine știe ce goliciune feminină, nu? De altfel, soția celui care a filmat era acolo prezentă pentru că este producătoarea videoclipului. Deci, e apropo de context, știi? Și de cum receptăm foarte, foarte diferit același mesaj media. Un concept de bază cu care lucrăm în educație media. Ceea ce arată, din păcate, o foarte slabă educare a publicului românesc în a înțelege produsele media. Mi-aduc aminte că săptămâna trecută a fost o conferință la Academie despre adevărul actorului, susținută de Liviu Lucaci, rectorul de la UNATF, și una dintre întrebări era legată de faptul că, acum se zice că actorii la UNATF nu ar mai face, nu ar mai repeta, nu ar mai învăța să joace acele scene erotice. Și el a spus, îmi pare rău, problema cea mai mare nu este
în goliciunea, ci în interpretarea intimității, care este mult mai greu decât să te dezgolești. Vorbim de percepții, de fapt, nu? Vorbim de o construcție a unui produs, nu receptarea unei realități brute. Adică Corect, reprezentări. Nu mai avem mult timp și aș fi vrut totuși să aducem în discuție și ideea asta de Macarena material didactic. În ce măsură îl poți folosi la școală sau nu? Cât de indecent este să folosești materialul la școală? Exercițiul pe care l-am dat exemplu mai devreme, într-un astfel de exercițiu, elevii își pot da cu părerea despre valorile invocate, despre calitatea videoclipului, despre sensul plăcerii estetice, pot reflecta la propriile lor răspunsuri emoționale, ceea ce este foarte important. Poate să nu fie de acord unii cu alții sau profesorul și elevii nu pot fi de acord. Practic, învață să analizeze de asemenea nevoile și interesele utilizatorului și ale publicului. Și astfel de cursuri, despre subiecte sensibile, căci aici am stabilit că mesajul melodiei aduce în discuție un subiect sensibil, și anume violența împotriva femeilor și drepturile omului, pot oferi spații în care elevii să asculte și să se angajeze în discuții cu opinii care pot fi diferite de ale lor sau le pot confrunta pe ale lor, ceea ce îi va învăța, ei vor reuși astfel să-și dezvolte această abilitate importantă care poate fi folosită și în mediul profesional și în mediul social. Este ok să folosești un astfel de material sensibil la clasă sau nu? Mai ales că pentru profesor nu este ușor. Profesorul are nevoie să se pregătească îndelung atunci când alege să aducă la clasă un subiect controversat, poate pus în formă, un limbaj licențios, cu atât mai mult, și are de gestionat emoții, are de gestionat prejudecăți. Nu e o treabă ușoară să aduci la clasă astfel de subiecte, dar poate avea rezultate foarte bune pentru elevi. Și spun asta pe baza cercetărilor făcute de oameni care au urmărit genul acesta de ore la școală. Desigur, nu în țara noastră, prin alte țări, dar sunt convinsă că sunt relevante și pentru spațiul nostru. Deci există riscuri într-o astfel de oră, ca profesorul, de exemplu, să n-aibă o bună înțelegere culturală a subiectului, să nu fie în stare să stabilească un climat ok în clasă sau o dinamică bună a discuției, să nu fie în stare să deconstruiască eventuale stereotipuri care apar în discuție sau să pună limite, practic să construiască acel spațiu safe de siguranță în care elevii să poată deconstrui, analiza, evalua, să-și dea cu părerea despre lucrurile din acel material. Există acest risc. Însă, cum spuneam și mai devreme, ce e important cu aceste materiale e că aduc în atenție niște conținuturi deja disponibile și face asta în cadrul unei discuții structurate. Din nou, pregătirea profesorului este foarte importantă aici. De asemenea, profesorul se poate folosi de un soi de ceea ce se cheamă pre-briefing, adică o pregătire a priori. Poate vorbi cu școala și cu părinții să ceară acordul și le poate da elevilor niște idei foarte clare despre cum va decurge acea clasă. Pe de o parte le poate zice, accesați materialul acasă la voi, discutați-l cu părinții, dacă e ok să participați la o oră sau nu, e decizia voastră, nu vă pun absență, dar vă încurajez să participați și după aceea vom face asta, asta și asta. Și poate că în aceste condiții, un astfel de material poate constitui ceva bun în educația copiilor noștri pentru competențe de viață. Noi am avut discuția asta și eram pe poziții diferite. Da. Între timp de câteva zile, probabil amândouă ne-am gândit, tu ai venit mai mult spre mine, eu am venit mai mult spre tine. De unde la început am spus că eu, dacă aș fi profesoară sau n-aș aduce acel material în clasă neapărat dacă n-aș ști că toți elevii au văzut materialul, m-am gândit că totuși dacă mi s-ar cere, dacă elevii mi-ar cere să vorbesc despre materialul respectiv,
cu cea mai mare plăcere și foarte dornic aș vorbi despre el. Acum, există, ce remarc este că în ultimul timp au apărut mai multe produse pop culture care au pus problema asta a dublul standardului, poziției femei în societatea patriarhală, dublu standard. Numai departe de anul trecut a fost Barbie și din nou celebrat acel monolog al Gloriei în care vorbea despre cât de dificil statutul este pentru femeie să negocieze toate așteptările pe care societatea le are de la ea. Pe de altă parte, ai spus să cerem voie părinților. De asta spun că într-un fel am venit spre tine. Pentru că există niște cazuri care au fost mediatizate, unul în America în care o profesoară a fost demisă de la școală după ce a arătat copiilor statuia lui David, deci vorbim de David al lui Michelangelo, fiind acuzată că a arătat nuditate și părinții s-au revoltat și a fost demisă, iar în România am avut un caz în care la școala centrală parcă au vrut să meargă să vadă un film care a luat Cannes, dacă nu mă înșel, și care avea un subiect sensibil și părinții au fost revoltați și atunci, întrebarea este care este autonomia școlii în a expune pe copii la cultură într-un mod structurat, așa cum ai spus, și a le da mai ales instrumentele de a recepta acele produse. Este încă de discutat ce anume exact aș vrea să transmit dacă aș fi în rolul de profesoară, dacă aș rula materialul, pentru video clar aș rula, pentru că mi se pare extraordinar făcut videoul, să m-aș asigura că îndeplinesc toate condițiile de etică, adică să nu deranjez, pur și simplu pot să concep că anumiți copii au anumite sensibilități și nu vor să participe, it's fine, dar cred că școala ar avea rolul de a oferi acele instrumente pe care ulterior o să le folosești în mod prezumat în întreaga ta experiență de utilizator media, de receptor. Da, ai zis la un moment dat ce vreau eu să transmit ca profesor, poate că nu neapărat ce vreau să transmit, ci mai degrabă ce îmi doresc să obțin din această oră pentru elevii mei. Da, scop ce îmi doresc pedagogic. să învețe ei, da. Mi se pare important ce am citit era o broșură despre cum să predai despre subiecte controversate la clasă și spunea acolo o chestie care mi s-a părut foarte inteligentă și importantă. Recunoașterea faptului că sentimentele dificile pot ieși la suprafață atunci când se discută subiecte sensibile normalizează aceste reacții. Mi s-a părut foarte bună această afirmație, pentru că, într-adevăr, sigur că sunt multe lucruri care ne pot activa emoțional și ne pot face să ne simțim într-un fel sau altul, dar faptul că realizăm lucrul ăsta într-un context safe, cum spuneam mai devreme, asta poate să ne ajute să trecem un pic altfel peste lucrurile astea și pe viitor să înțelegem un pic altfel niște emoții. Foarte interesant acest subiect, nu-i așa? Să lăsăm ascultătorii să spună. Da, vă așteptăm comentariile ca de obicei pe conturile noastre de social media de la MediaWise Society. Ce voiam să mai adaug în finalul acestei discuții este un lucru spus de Stuart Hall, un mare teoretician în studii media și culturale, care spunea despre cultura populară că e mai puțin important să dăm note culturii populare din perspectiva calității conținutului. Mai important este să înțelegem forțele și relațiile care susțin distincția și diferența. Mi se pare că e o treabă de care ar trebui să ținem cont mai des atunci când ne lansăm în opinii, pentru că mi se pare pur și simplu mult mai constructiv să vedem lucrurile în felul ăsta și să încercăm să înțelegem de unde învățăm, ce învățăm, cum învățăm. Și să nu ne ducem tot timpul pe ideea asta de polarizare și de numai cultura înaltă ne învață niște lucruri. A nu se înțelege că nu încurajez lectura.
Nu uita să ne scrii pe canalele de social media ale MediaWise Society dacă vrei să recomanzi o temă anume sau dacă ai întrebări și comentarii legate de podcastul nostru. La revedere!